Ce faci, Vlad, acolo? Vlad, hai să facem coco. Hai, du-te cu tata! Du-te! Vai! Ah! Hai, repede! Ce face, l-a ajuns pe tata? La cocă? Ia, că tata începe să o facă deja. Fii atent, ce cauți pe acolo? Am găsit o stafidă de aia pe jos. Așa? Repede! Cocă. Hai, dă-i să facă și lui ceva. Nu știu să dau. Un pic de făină. Vlad, tu ești maestru bucătar. Da? Vlădut? Ia uită-te la mine. Cucu! Cine-i bucătar? Ăla e. Ha! Furat-o! Să nu dea pe jos, nu? Ce e aici? Făină. Făină. Ia. Bagă mână, să vezi cum e făină. Ăla se facă ca porcul. Ia să văd, ai pe mână? Ia. Mâna. Așa facem. Așa. O să arunce punga aia pe jos, o să curățăm 3 zile. Drojdie. Fii atent. Semințe. Stai puțin să-ți dau drojdia. Știi cum amesteci drojdie cu făină? Uite. Uite drojdia. Poftim. Ei, nu da pe jos. Nu. Drojdie. Ai scos tu semințele, le-ai mutat. Da. Căutăm punga. Mănânci și din drojdie? Nu!